jucăm achinator. O să căutăm doar, cum se cheamă, 4 persoane. Hai să vedem. Prima dată o să o căutăm pe Bonbon din Five Nights at Freddy. Nu e reală, nu poartă pantofi, da? Da. Nu. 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 Pentru că este un... L-a ghicit, a ghicit-o pe drăguță. Bine, acum o să o căutăm pe Ruby. Ruby? Nu, pardon, Antonia, nu e YouTuber. Da, nu e robot. Da, are păr. Da, e femelă. Nu. Da, există. Da, este. Nu este eu. Nu e blondă. Nu? Nu? Da. Nu e americană. Nu, e română. Nu-i. Nu. Deci nu știe. Nu știe. Bine, hai să căutăm pe următor. Acum îl căutăm pe achinator, Înțelegeți? Nu? Nu. Nu. Nu știe eu. Câți ani ai achinator? Nu e animal. Nu. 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 Nu există în realitate. Nu. Dacă nu știe pe el, e farsă. Bine, nu vin carton. Nu. Nu are. Nu e ciocar pe ăsta, nu știe. Ia să dăm noi aici. Achinator. Bine, stați o leacă, dacă nu știe, nu știe. Am revenit. Acum să căutăm ia. Pe Yandere din Yandere Simulator. Nu YouTuber, o să facem și Yandere Simulator. Nu. Da, are păr. Da, e femelă. Da. Nu. Nu, hai. A ghicit-o pe drăguța aia, nu? Bine, cam atât a fost cu episodul de azi. Pa! Sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut, să scrieți în comentarii. Pa!